Astăzi o să ne jucăm jocul ăsta. Pe un moment de ăsta. Bă, să ne jucăm în 10 minute toate ce vreau eu. Ia uitați. Aici să conduc. Aici trebuie să conduc. Știe cine vrea să conducă pe jocul ăsta? Eu, să uite, așa îmi place mie. Dar viteză! Viteză! Ai văzut cum se întâmplă ăla? Ia uitați! Azi e farul. Vă face și pe dimineață. Și face și ăsta. Ăsta. Ia auziți? Ia. Așa. Și avem și motorină unde știți să ne băgăm viteză. Să fac viteză. Acolo jos acolo nu-mi pasă. E motorină. E să băgăm motorină, dar eu de obicei bag motorină când ajunge la V. Dar când se termină motorina la cealaltă. Și acum Nino. Și vreau să ne dăm și jos. Nu trebuie să stăm neapărat în mașină. Dar eu vreau să fac cam așa 24 de ore stau în mașinuță. Am să ieșim, clasic, pam. Și să ne jucăm altceva. O să vedeți totul și o să ne jucăm Roblox. După aceea să intrăm pe Nachap, după aia pe toate. Dar bun, cred că ne jucăm numai Roblox. Vreți să sta Go Garden? Eu nu vreau, nu. Ia să vedem. Asta se joacă mult. Bă, se joacă Maria, deci o să ne jucăm. Și după aia să ne jucăm ce vrem noi. Ui, interesant. Deci care e Maria? Că nu o văd. Bă, la unde e Maria? Nu o văd. E în Sănjăzi. Bă, dar unde e? Bă, dar unde e? Bă, dar cine e? Cineva aici? Nu te cred. Ai de bă, așa. În fine, nu știu. 99 de zile vacanță, nu. 100 de zile vacanța de vară. 100 de zile vacanță. Uite. Așa. Hai să vedem niște evente dacă tot. Haide bă, iave, mi-e frică. Am un topor să mă apăr. Plăcioare. Bă, nu știu cum funcționează. Bă! Dar am ceva să... Bă, cum iau venele astea? Nu știu. Bă!
Cum se ia? Haide, bă, dar cum se ia? Nu, eu vânez dacă găsesc ceva. Ei, iau un copac. Haide, bă, dar mai se sparge. Ia, vei, ok. Am ceva. Hai să fac ceva dacă pot. Dacă pot să fac o casă. Am un men. Ce putem să fac? Dar să fac poate 20 de vierni. Păi cum fac eu 20 de vierni? Că nici nu mi-ajunge să iau mana și mi-e foame. Haide, spărge-te, te rog. Așa, da. Deci de să rezist pe o insulă. Op, op, op. Și o să închidem live-ul. Pa! A uitat un like și subscribe și abonare și comentarii. Pa! Pa, pa, pa!